Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit, sunt Larisa Berdaschi și alături de colegul meu, Sebastian Zachman. Începem o nouă ediție România Politică. Într-o zi importantă, se votează. Am analizat pe tot parcursul zilei, alături de colegii noștri, prezența la vot, pentru că este o chestiune extrem de importantă. Însă, mai sunt câteva ore până când se închid urnele și s-ar putea să avem și niște surprize. Sebi, nu avem voie să folosim nume de partide, de candidat și mai departe, însă cu toate astea putem să discutăm puțin la ce să ne așteptăm la 22. Putem să plecăm de la aceste cifre de prezență și miza acestor alegeri este să se ajungă la pragul de 50% sau să fie depășit pragul de 50%. E un prag foarte important. Uite, avem și pe ecran la ora 18, avem 38% prezență la alegerile locale. Da, la europarlamentare e ceva mai mult. La europarlamentare, da. Se duc undeva înspre 40%. Avem prezența și pe București, 29% mai mică decât prezența la nivel național. Da, din păcate în capitală e codașă la prezența la vot și am văzut la fel și în marile orașe. Dar sigur și aici trebuie luată cu o anumită doză, cu o anumită rezervă, pentru că am văzut în topul prezenței conduc tradiționalele județe. Teleorman. Vedem acum Oltul, exact, la Oltul, ora 18. Da, pe de altă parte, Clujul, care are o prezență mult mai mică, are o populație mult mai mare. Deci Clujul, cu această cifră de prezență de 38%, este cu mult în fața județului Olt, care are 46% în aceste statistici. Deci, de altă parte, avem și o prezență mică la Vaslui, acolo unde... Da, se simte lipsa lui Dumitru Buzatu. Da. Văzut, domnul Buzatu mobiliza oameni la vot. Exact. Totuși, 46% la Olt merge cumva, se apropie rapid de 50%. Bine, acolo nu cred că sunt emoții, cum sunt la Cluj, mă refer la Cluj-Napoca, la Timiș sunt emoții foarte mari, la Brașov sunt emoții foarte mari. Chiar și la Constanța, acolo e o luptă puternică. Da, adică sunt județe sau municipii, reședințe de județi, unde există emoții și se dau niște bătălii, probabil până la ultimul vot. De fapt, nu avem foarte multe și merită să le pomenim. Bucureștiul, da, Primăria Capitalei, Sectorul 1, Sectorul 2, Timișoara, plus județul Timiș, Brașovul plus județul Brașov, Constanța plus județul Constanța și Bacău plus județul Bacău. Cam asta ar fi. Deci sunt 6-7 mari primării, municipii de județ, reședințe de județ sau județe, în care lupta dintre cele trei mari partide, da, e... Da, dar pe de altă parte se mai dau niște lupte, poate nu atât de tarde, dar s-ar putea să avem surprize pe la Suceava, pe la Neamț, Maramureș. Da. Adică mai sunt și acolo niște lupte și s-ar putea să avem niște surprize. Adică dacă la Dolj, Olt, e clar cine e va clar câștiga. Cine va câștiga, vom avea totuși, vom putea avea niște surprize în aceste județe și s-ar putea să vedem niște noi câștigători. Eu nu prea mă aștept sincer la surprize. Mi-e greu să cred că primarul în funcție sau președintele Consiliului Județean poate fi îndepărtat așa cu una, cu două. Vedem în alte județe sau la alte primării, reședințe de județ, a fost nevoie de o coaliție largă, da, din două sau din mai multe partide, astfel încât să echilibreze lucrurile cel puțin în sondajele de opinie. Că noi deocamdată ne raportăm la sondaje. Dar aminte, acolo unde toate partidele au competitori proprii, separați, sigur, voturile se împart și mai mult și atunci primarul în funcție sau președintele Consiliului Județean pleacă cu prima șansă. Ce m-a mai surprins, Larisa, e, sigur, ne raportăm la cifrele de acum, o prezență mică în diaspora. Da. Vedeam adineauri numărul votanților din diaspora. Sigur, acolo programul votului va trece de 12 noaptea, ora României. Deja avem niște politicieni care anunță pe rețelele socializare că s-au închis deja unele urne și unele deja s-au declarat închis, câștigători. Dar unele de-abia s-au deschis. Unele de-abia s-au deschis. Sau putem depinde să avem state, cum ar fi Qatar, da, unde sunt, nu știu, 20, 30, 40 de voturi. Normal că acolo e foarte ușor să câștigi. Să câștigi, să numeri aceste voturi. Da, uite, pe diaspora avem 1540 de mii de oameni din diaspora. Deci 100 de mii de votanți, nu? 150 de mii de votanți, însă l-avem într-o legătură telefonică directă și pe colegul nostru corespondent în Italia, Dan Boanță, cu care vrem să discutăm puțin de cum se desfășoară votul. Bună ziua, bine ați venit la România Politică. Domnule Boanță, care e situația, cum se desfășoară votul acolo?
Bună ziua, bun găsit tuturor! Avem 150 de secții de votare puse la dispoziție pentru aproximativ 1.200.000 de români aici în peninsulă. Numărul celor care au votat până la această oră, vorbesc de dată primită în urmă cu 15 minute, în Italia este de 15.000. Cea mai slabă prezență la vot se înregistrează în cele 6 secții de votare din Torino. Acolo au votat doar 700 de persoane până la această oră. La Roma, numărul celor care au votat este de aproximativ 1.250 de conaționali, iar cel mai mare procent înregistrat până acum la secțiile din regiunea Bari, vorbim de 1.450 de persoane care și-au exprimat preferințele pentru viitorii reprezentanți români în Parlamentul European. Aș mai vrea să te mai întreb următorul lucru. Este cel mai mic, puteți spune că este cel mai mic număr de voturi înregistrat în diaspora la alegerile din ultimii 10 ani? Sau în Italia, da, măcar? Dacă este, nu, în diaspora, dacă este să ne uităm, vorbim de aproximativ 150.000 de voturi până la această oră pe toată diaspora. Iar pentru Italia, cel puțin, față de 2019, numărul este foarte scăzut. De altfel, să știi că am vorbit cu foarte mulți dintre români astăzi, din mai multe regiuni ale peninsulei, care mi-au spus că nu sunt foarte interesați de acest vot pentru Parlamentul European, ci mai degrabă pentru alegerile prezidențiale și-au estimat dorința de a ieși probabil în număr mult mai mare și pentru a decide soarta viitorului președinte. Alegerile europarlamentare, trebuie să spun că nu au avut un impact foarte mare, nici măcar în Italia. Vorbesc de europarlamentarii italieni care și-au prezentat candidaturile și pentru ei aici numărul celor care au ieșit la vot a fost foarte mic față de așteptările pe care, într-adevăr, autoritățile italiene le aveau. Cel mai favorit, dacă vrei, în cursa pentru Parlamentul European din partea italiană este de asemenea partidul de guvernământ, Fratelli d'Italia, dar așa cum ți-am spus, nici numărul lor nu este foarte mare, prin urmare nici italienii nu au dat buzna la secțiile de votare pentru a-și alege reprezentanții. Da, mulțumim tare mult pentru intervenție. Știu că urmărești acolo alegerile, poate ne mai auzim astăzi pe parcursul acestei zile. Mulțumim tare mult. Două chestiuni importante am reținut o chestiune importantă, faptul că e cel mai mic vot și că sunt mai degrabă interesați de prezidențiale. Însă mai întâi aș vrea să comentăm un lucru. În Bari spunea că au fost foarte mulți votanți. În Bari este și domnul Ionel Arsene. Mă întreb dacă a votat și Ionel Arsene la aceste alegeri. Nu cred că are drept de vot, domnul Ionel Arsene. Nu știu dacă sentința definitivă i-a suspendat și drepturile electorale. În cazul unora, da, drepturile se întâmplă acest lucru. Drepturile electorale s-ar putea să fie ridicate să nu poată candida, dar nu știu dacă ți interzice. Da, de obicei îți interzice și dreptul de a alege și dreptul de a fi ales. Dar mă rog, e de la caz la caz. Dar depresiv, cum îl știm pe domnul Arsene, poate că merge măcar până în preajma secției de vot să se mai simtă odată om politic. El nu era orice om politic, era liderul unui județ, era baronul unui județ, da? Un județ în care partidul din care a făcut parte domnul Arsene acum s-ar putea să aibă de suferit, s-ar putea să-l piardă. Deci județul respectiv s-ar putea să se coloreze într-o altă culoare politică. Tot spuneai că nu avem voie să dăm nume de candidați și de partide. Da. Păi, nu e exclus, dar după 22 începem cu hărțile, să vedem cum se colorează și cum va arăta noua harta României. Atunci să se uite oamenii, să audă ce avem de spus. Să audă ce avem de spus, da. Ne cenzurăm. Pe de altă parte, vorbea de acest vot din diaspora. În mod excepțional, avem 915 secții de vot deschise în diaspora, cele mai multe, am spus, gata, au învățat politicienii ceva de la noi, de la voturile din diaspora, au deschis secții de vot. Dacă prezența este mică și sunt secții în care poate e prezență 0%. Nu riscăm ca pentru prezidențial, atunci când ar fi interes mai mare, să le vedem închise? Ba da, eu cred că tocmai ăsta a fost raționamentul pentru care s-au deschis aceste secții. Unul la mână, politicienilor le-au luat 10 ani
să decidă că trebuie mai multe secții de vot în diaspora. Știm, în 2014, la alegerile prezidențiale, a fost acel scandal cu cozile de la turul 1, care a și dus, de altfel, la înfrângerea lui Victor Ponta în finala prezidențială în fața lui Klaus Iohannis, și ulterior, la toate rândurile de alegeri din 2016, din 2019, din 2020, au fost așa negocieri. Ba cu ministrul de externe, ba cu guvernul, ba cu majoritatea parlamentară. Exact, au mai lăsat câte puțin, așa, au mai înființat două posturi pentru senatorii din diaspora, pentru parlamentarii din diaspora, câteva secții de vot. Anul ăsta este pentru prima dată când vedem, într-adevăr, suplimentarea consistentă a acestor secții de vot. Pe de altă parte, ne uităm la cifre și vedem că atunci când s-au deschis mai multe secții, nu mai e interes. Deci e un argument perfect pentru guvern să spună în toamnă: ați văzut, dragi români, v-am oferit șansa să votați, n-are sens logistic să mai depunem atâta efort, și nu doar logistic, ci și financiar, pentru că toți membrii din secția de vot trebuie plătiți. Buletinele de vot, la fel tipărite și trimise în străinătate, implică niște costuri, deși la alegerile prezidențiale acolo miza este mult mai mare și românii chiar sunt interesați, cum sunt interesați și românii din țară, pentru că există această coordonată, da? Această axă care transcede granița până la urmă, și românii din țară și românii din străinătate văd în președintele țării principalul lider politic, omul care poate schimba lucrurile, deși Constituția nu îi oferă atât de multe puteri președintelui pe cât am putea crede sau pe cât lasă politicienii de înțeles, însă puterea informală a unui șef de stat în România este una într-adevăr foarte mare. Mă uitam acum pe lista secțiilor de vot din diaspora să vedem unde, cam câți votanți sunt, și într-adevăr sunt câteva secții de vot unde există, în Canada, spre exemplu, unde a fost dat un singur vot, dar cred că e diferența de fusorat foarte mare. Și de-abia a început votul. De-abia a început votul, am impresia Canada sau ceva, să închid ultimele, sunt ultimele Care sunt, se... E o diferență de 7 sau de 9 ore, depinde de zona în care te Cuba, afli, în Canada. Două voturi. Deci nici măcar Peru, de la ambasadă nu voturi, votează. A votat ambasadorul și consulul general. Da, consulul general, angajații din ambasadă români. Așa, în California, ce să mai... Deci, sunt foarte multe, unde sunt 4-5 până în 10 voturi. Da? Deci, da, sunt la a treia pagină, deci sunt vreo 30 de secții unde au fost mai puțin de 10 voturi. Și aș vrea să mă uit și la numărul mare de voturi exprimate într-o secție, ca să fim echilibrați, așa. Republica Moldova, uite, 1800 de votanți într-o secție, Republica Moldova, de fapt, întotdeauna Republica Moldova are o prezență bună la vot. Primele 10 secții, câte mi-apar aici, sunt toate din Republica Moldova, cu cea mai bună prezență, toate sunt peste 1000, se apropie de 1800, 1400, 1500. Deci Republica Moldova cred că a fost prima. Și uite, o surpriză la Haga, peste 1000 de voturi venite într-o singură secție. Da, și acolo sunt, cred că, mulți funcționari europeni, români, da? Care lucrează în instituțiile europene. Și care au drept de vot pentru aceste alegeri. Da. Deci rămâne să vedem dacă e o strategie asta să deschizi multe secții de vot în care nu... se votează sau nu se votează masiv. Aici mai e o chestie de spus, apropo de votul din diaspora. Votanții din străinătate nu sunt prinși în exit poll. Deci noi la ora 22 vom avea niște rezultate prezentate de sociologic, da, de niște case de sondare, niște sondori care au întrebat pe oameni cu cine au votat. Vom avea niște rezultate, da, estimative imediat după închiderea urnelor, dar aceste rezultate nu cuprind și votul din diaspora. Un vot care totuși, chiar și așa, cu o prezență mică, cât spuneai tu, 105.000 sau 150.000, care oricum va mai crește, deci e posibil să se ajungă la 200.000 de voturi în diaspora. Puține, dar totuși e cât un județ bun din România. Da, 200.000 de voturi înseamnă totuși ceva. Mai pot să răstoarne cu câteva procente clasamentul final. Și știm, aici în diaspora e o luptă importantă între trei partide,
ca să nu spun patru, lideri care se luptă și se bat cu pumnul în piept atunci când vine vorba despre românii din diaspora și toți au spus în campania electorală că ei sunt preferații diasporei. Sunt foarte curioși eu să văd cum a votat diaspora. Cum a votat diaspora? Uite, cei de la Hot News au făcut niște analize pe vot și la ora 15 era un vot masiv dat în Ungaria, 42%, asta prezență la vot în Ungaria față de diaspora, adică diaspora românească. Față de 2019, unde au fost cu totul tot așa vreo 40%. La ora 15, la aceeași oră, era undeva la 30%. E și o prezență foarte mare la alegerile europarlamentare din Ungaria. Și din Ungaria și din Germania, am văzut și în Italia. Să te ajută asta dacă votează vecinul pentru că votează pentru europarlamentarii tăi, să mergi și tu să votezi pentru ai tăi? Da, e posibil să fie un imbold așa, să vezi că celălalt de lângă tine votează. Are o atitudine civică mai pronunțată și să măcar să-ți strecoare așa undeva în străfundul gândirii această întrebare. Oare nu cumva merită să mă duc și eu să votez, cum titram și noi aici pe ecran? Mai bine să votezi tu decât să voteze altul pentru tine. Pentru că mulți oameni sunt dezamăgiți de clasa politică în general și spun nu mă duc la vot ca semn de protest, da? Față de toți politicienii, față de partide. Îi taxezi prin neprezentare. Nu! Dacă nu te duci la vot, nu taxezi pe nimeni. Dimpotrivă, îi ajuți pe cei care oricum se mobilizează la urne. Pe partidele care au o rețea foarte bine unsă și care se mobilizează exemplar în ziua votului. Deci, dacă vrei să-i taxezi, du-te la vot și alegeți o persoană cu care rezonezi politic, social, emoțional, mai știu eu ce. Sunt absolut convins că măcar pe lista unui partid sau pe în căsuța unde se află un independent, există cel puțin o opțiune de vot pe care oamenii pot să și-o asume. Pot să pui ștampila măcar pe un nume din acel buletin de vot destul de stufos. Că am fost și eu astăzi la vot și să știi că am stat câteva minute acolo în cabină. Bine, am fost curios să văd și care au fost listele finale la Consiliul General, la Consiliile Locale. Ai stat un pic să te uiți. Am stat să mă uit, dar deși aveam o opțiune de vot conturată înainte să intru acolo, am văzut niște personaje, unele insalubre acolo, am votat și eu cu puține lămâie lângă mine, dar cel puțin am votat. Da, măcar ai votat. Da, adică m-am uitat pe niște nume, am văzut unii de neacceptat, dar printre aceia, sau cel puțin din punctul meu de vedere de neacceptat, pentru normal, alții poate sunt cei mai buni și cei mai frumoși, dar printre aceia am găsit cel puțin o persoană care merita votul meu. Da, Ana Maxim, corespondent Prima TV, este alături de noi. Bună seara, Ana! Când mai intrăm la... Bună seara, Larisa, bun găsit tuturor. Eu vin cu procentele și vreau să vă spun că la ora 6 procentul prezenței la vot era de aproximativ 39%, atât pentru alegerile locale, cât și pentru cele europarlamentare. Nu sunt diferențe majore, din contră, procentele sunt foarte, foarte apropiate. Vorbim însă despre o situație în dinamică care se schimbă de la minut la minut. La ora 4, BEC a oferit și topul județelor Fruntașe și județelor Codașe. La județe Fruntașe avem Olt, Vâlcea, Giurgiu, Telorman și Gorj, iar la Codașe avem Vaslui, București, Galați, Iași și Timiș. Și dacă e să vorbim despre București, care iată se află pe lista Codașelor la vot, avem însă și aici niște sectoare unde procentele sunt ceva mai bune. Vorbim despre sectorul 1, sectorul 6 și sectorul 3. Da, mulțumim mult, Ana, pentru intervenția ta. Sectorul 3, cam Codaș, așa. Eu votez în sectorul 3 și înainte să vin spre redacție, am trecut și am votat. Era agitație, dar nu erau cozi. Adică față de feedback-urile pe care le-am primit de la prieteni care au votat, fie prin Pipera, fie prin voluntari, da, fie la mine la secție era coadă. Stăteau oamenii acasă. Au stat la coadă. Au stat 20, 30, 40 de minute la coadă ca să poată să voteze. Ceea ce e un lucru bun. S-au domolit așa pe la prânz valul acesta de prezență foarte mare, poate și din cauza căldurii, sau în unele județe pe la Cluj, înțeleg că a plouat torențial bine meritată într-o zi de duminică. Da. Dar să vedem acum ce se întâmplă pe seară, că de obicei mai există un elan așa electoral cu 2-3 ore înainte de închiderea urnelor. Cât mai sunt 3 ore de vot, 3 ore și jumătate. I-am văzut astăzi pe
toți liderii politici. Mi-e place că toți se duc de dimineață să arate că se trezesc, da, și se duc la vot și muncesc, da, și în ziua votului. Crezi că mai reușesc să-i mai convingă cu ceva pe oameni să iasă la vot dacă îi vezi continuu, pentru că erau la un dat programați, erau unii peste alții. Eu cred că mai rău fac. Adică sunt unii care totuși țin televizorul în ultimele zile de campanie ca să poată rezista, să nu rupă buletinele de vot în cabină, și când îi vezi pe liderul de la partidul X sau Y, exact înainte să te duci la vot, spui mai bine, hai, lasă, mai bine nu mă duc, mai bine stau acasă. Deci cred că mai rău fac. Asta mi se pare cel mai stupid lucru în ziua alegerilor. Că ei n-au voie să-și facă campanie, n-au voie să pronunțe numele partidului din care fac parte sau să vină sau cu un mesaj electoral. Sigla, un mesaj, exact, electoral, deci trebuie să vorbească așa în orb și ies la televizor doar să se vadă acolo, știi, să-i vadă lumea că au fost la vot. Păi care era probabilitatea ca premierul României sau liderul unui partid să nu meargă la vot? De-abia aia ar fi fost o știre. Abia acolo ar fi o știre. Da, declarația lui Klaus Iohannis, cum a interesat. Asta mi-a plăcut, a fost de departe cea mai frumoasă declarație. Doar Traian Băsescu îl mai învinge. Iată, Traian Băsescu chiar și la 10 ani după ce a făcut rocada cu Klaus Iohannis reușește să fie puțin peste. Nu știu dacă l-ai auzit pe fostul președinte. Nu, a fost întrebat dacă cele 5 buletine de vot i-au dat bătaie de cap și în stilul caracteristic a spus că el a fost în furtuni pe mare, a fost în teatre de război ca președinte, nu-l încurcă pe el 5 buletine de vot. A fost delicios fostul președinte Traian Băsescu. Aproape fostul președinte Klaus Iohannis s-a rezumat la a scoate o bandă electromagnetică spunând: dragi români, mergeți la vot. Mergeți, deci, la vot, da. Putea să se înregistreze sau cu puțină inteligență artificială. Putea să trimită o hologramă. Exact, putea să trimită o hologramă acolo. Cred că îi dăm idei pentru data viitoare. Sabin German de la Cluj este alături de noi. Sabin, am auzit că ați avut ceva furtună astăzi prin Cluj și s-a oprit așa un pic votul, dar văd că acum a luat iarăși avânt, așa crește prezența. Unde ați auzit voi chestia asta? Salutare! Eu am fost prin Cluj toată ziua. Nici vorba de furtună, așa, o plăincică, dar foarte măruntă, nici n-am venit să pornesc foarte des sergătoarele. Oricum, pe mine ce mă îngrijorează e prezența la vot în Urbanul Mare. De ce? Dacă mă gândesc și mă uit, București, Timișoara, Cluj, Iași, cele mai educate, pune, dacă vrei, ghilimele sau nu, cele mai universitare, na, orașe, au cea mai scăzută prezență la vot. Corect. Asta înseamnă că cineva amendează pe altcineva. Dar crezi că nu mai e timp în această seară să mai recupereze, că s-ar putea ca oamenii aceștia să fi fost plecați, să se întoarcă duminică seară și să meargă mai spre seară la vot? Este posibil să meargă mai spre seară la vot, dar diferență de aproape 800.000 de voturi față de rural, vorbesc, nu mai recuperez nimic. Noi dacă vom avea undeva la între 48 și 51% prezență la vot, mă gândesc că trebuie să fim fericiți. Eu speram un 60% când am văzut cum pornește, pentru că la 60% putem avea speranța unei reprezentări corecte. Atâta se poate, atâta putem, atâta am fost educat, sau poate că cei care amendează acum partidele sau anumite partide au dreptate, că până la urmă electoratul are dreptate mereu. Dar poate nu-i amendează, Sabin, poate pur și simplu e dezinteres față de aceste alegeri. Să știi că se întâmplă chestiunea asta, mă uit în Italia, unde tineri între 18 și 25 de ani, în proporție de 70%, au spus așa săptămâna trecută, că nu sunt interesați și nu vor participa la alegerile europarlamentare. Asta este o dramă pentru tot ce înseamnă Uniunea Europeană, care se construiește, nu-i așa, pe o viziune. Viziunea înseamnă ceva de viitor. M-a făcut un viitor cu ăștia 70% cărora li se fârfâie la 15 metri în fața steagului de betonă, toată bucurie, Uniunea Europeană, etc. Aceeași chestiune s-ar putea să fie și la noi, deși eu mențin speranța că Estul va fi un pic mai atent cu propriul destin, pentru că se mută totuși nucleul ăla, aproape filozofat în ultima vreme, franco-german, se mută către un nucleu polono-român, sigur, nu pe chestiuni de prosperitate și alte chestiuni, ci pe chestiuni de securitate. S-ar putea ca în 10 ani, eu tot zic asta, să vedem adevărata Uniunea Europeană mai în forță în Estul Europei decât în Occident. Habar n-am ce se va întâmpla, totul este mișcat. Dar nici tinerii români nu s-au înghesuit la vot. Am tot văzut știri zilele acestea, acum că 1.000.000 de tineri, da, vor vota pentru prima dată. Au căpătat drept de vot și se vor înghesui la urne. De unde? Nici de cum. Păi de unde? Dar uite, acum vorbeam, uite, am intrat, eu acum am ajuns acasă de la Aron, de la emisiune, da? De-aia n-am simțit pe Skype. Am intrat cu Suedia.
din 22 mai ei pot vota la alegerile europarlamentare. Din 22 mai până acum. În Cehia sunt 2 zile de vot. În, nu știu unde, sunt 4 zile de vot în Olanda, da? Peste tot sunt mai multe zile de vot. Numai noi trebuie să stăm în duminică ca la mersul la biserică, trebuie să mă duc la vot. Ce te costă pe tine, tovarășul politician, oricum n-ai multă școală în principiu, da? Să pui o săptămână de vot pentru europarlamentare. Pentru că eu vreau să văd, în afară de scandalul și de tot ce și-au dat în cap ăștia, n-am văzut o dezbatere. Dar nu dezbaterea despre ce vreau eu să fac, că mare candidat. Eu vreau să văd, băi, zici tu dacă pricepi diferența dintre instituțiile europene. Vorbește despre oportunități, despre instrumente, despre atitudini. Hai să facem un sondaj printre europarlamentarii sau candidații la europarlamentare și o să vezi că, nu știu, 99% că Parlamentul European nu este legislativ. Înțelegi? Deci chestiuni de asta, de ABC, sigur că par paradoxale. Dar nimeni nu vorbește despre asta. Toată lumea a venit să spună cât de prost e ăla la asta. Cu mici excepții onorabile, e adevărat. Dacă întrebăm acum și dacă întrebăm noi înșine, hai să zicem în fața oglinzii 3 proiecte pe care le-ai reținut, indiferent ale cărui candidat, o să vedeți că ne bâlbâim la început. Pentru că n-a fost vorba despre proiecte, a fost vorba despre bapea mătii, bapea mumăta și el tatăl și cu tot neamul tău. Cam asta s-a întâmplat. Astea n-au fost alegeri, au fost niște prelegeri, de multe ori lirice, de multe ori masturbatorii. Nu e așa, că noi vrem să facem și trecem. Nu faceți băieți nimic și faceți, nu aveți absolut nimic în legătură cu Uniunea Europeană. Eu când am ajuns prima dată la Bruxelles, am fost cumva mirat de o sintagmă, spiritul profund democratic. Mi-a luat vreo 5 ani de zile să înțeleg ce înseamnă spiritul ăla profund democratic. Prima dată am crezut că e limbă de lemn. Știi ce e spiritul ăla? Da? Se poate traduce, ok, facem o săptămână pentru votul așa. Putem pune dezbateri obligatorii și ca să nu ne batem noi televiziunile private între noi, du-te la televiziunea publică, acolo plătesc o grămadă de bănuți ca să văd, nu știu ce să văd, că nu văd nimic, ok? Și fă-ți acolo treaba de candidat. Nu vrei să candidezi? Facem ca în Suedia. Băiețul, nu ai o problemă. În Suedia nu există că nu mergi la dezbatere. Că te-a mama dracului cu tot partidul tău și scoate ședințele de partid. Da, crezi că ar fi schimbat într-un fel... Sabina, ar fi schimbat într-un fel soarta alegerilor dacă am fi avut dezbateri pe bune, indiferent unde sau în ce context, că puteau să fie și într-un teatru sau în orice locație. Crezi că ar fi schimbat soarta alegerilor? Da. Și spun de ce. Știi, există copiii ăia, elevii ăia care nu învață foarte bine. Dar în momentul în care li se explică, uneori băbește, da? De către un profesor foarte bun. O chestiune de matematică, de logică, de română. Devin foarte mândri să că au trecut de la nota 4 la nota 6 sau nota 7. Noi suntem acolo. Da? Noi timp de 34 de ani am vorbit despre Uniunea Europeană ca despre o murgătoare. Ne vin banii de acolo. Dar n-am făcut din Uniunea Europeană ceva personal. Adică Uniunea Europeană când îți dă bani, nu s-a făcut de tipărit pe nu știu unde, prin beciuri la imprimantă. Nu. Și spune lui Hans din Germania, lui Frederic din nu știu unde, cetățenilor ăla din Occident care sunt mai bogați, băi, dă niște bani din buzunarul tău să-i trimiți și în România, că ăia săracii încă mai au Buda în fundul curții, dau școli, hai să fie și aia ca noi. Și benevol, cetățeanul ăla pe care tu nu-l vei cunoaște niciodată și nici el pe tine, da? Îți trimite niște bani ca să ai canalizare la poartă. Îți trimite niște bani ca să ai gaz, să ai apă, să respiri un mediu mai curat. Noi n-am explicat asta. Noi am vorbit întotdeauna ca și cum ar fi fost un breloc la prăcinarul primarilor sau parlamentelor. Am mers și am rezolvat fondurile europene. Ai rezolvat pe mama dracului, că n-ai rezolvat nimic. Pentru că noi, fi avut acum 200 de miliarde de bani, de euro, luat din Uniunea Europeană, fondul nerambursabil, am luat 60 net. Ați avut un mare eveniment așa pe final de campanie, s-a dat cu sava pe acolo, pe lângă viitoare gură de metrou. Am văzut că aveți și semnul, sigla de la metrou, M-ul acela. Habar n-am. Auzi, mie nu trebuie metrou, eu stau în Feleac. Da, statul ăla care, dacă tu vorbiți de metrou, și eu vă spun că e mai scump cu 30% decât Bucureștiul, da? Imobiliar vorbim. Da? Vă învățați Costi Volcanu acum, ca să vorbiți de metrou? Nu știu, mă. Întotdeauna se vor face de asta. Să n-avem impresia că numai la noi.
știi? Dar care e atmosfera acolo, Sabin, în ziua votului la Cluj? Atmosfera, știi care e? Doamne, bine crește iarba, mâine, luna, am pierdut nimic. Hai să fim sinceri. Nu o să spun că este o efervescență, o combustie internă, o dezbatere. Nu, lumea se scapină, merge mai departe, vede dacă are scame în bunic și pleacă acasă. Până la urmă, merită, tovarășii politice, toate astea. Merită toate porcăriile astea, pentru că n-au fost în stare, în afară să ne spună cât ei de deștept, n-au fost în stare să vină să stea unul lângă altul, să spună așa, eu vreau să fac așa, eu vreau să fac așa și eu vreau să fac așa. Și eu să mă uit la ei timp de o săptămână sau nu știu cât, să zic, mie îmi place de ideea ăluia sau ideea ăluia sau ideea ăluia. Noi acum votăm exact ca la parlamentare. Votez pe ăștia ca să le-o tragă sola. Da? Votăm nu răul cel mai mic, că peste tot în lume se băgează răul cel mai mic, să n-avem impresia că noi suntem poporul de dragi și aia poporul de sfinți. Noi votăm acum cu X ca să nu iasă Y că ne-a enervat. Atât. Ăsta este sistemul, logica, paradigma, semantica în care se mișcă votul românului mădurăriesc. Da, mulțumim tare mult pentru intervenția ta, a fost Sabin German. Te mai așteptăm la România Politică și de asemenea diseară alături de colegii noștri la Talk News la ora 22. Prezentăm primele rezultate, primele declarații făcute de liderii celor mai importante partide politice. Vedem ce se întâmplă, pentru că SEBIT în această noapte începe și o altă negociere. Imediat ce au primele rezultate pe masă, vor începe calculele pentru următorul scrutin, și anume pentru alegerile prezidențiale. Da, sunt date importante acestea de astăzi. Rezultatele alegerilor vor da o direcție pentru alegerile prezidențiale. Și aici e clar că există o dilemă, da, în interiorul coaliției de guvernare, dacă să meargă cu candidat unic sau cu candidaturi separate. Ei bine, cred că această dilemă ar putea fi rezolvată frumos în următoarele zile, în funcție de rezultatul alegerilor și la capitală și în țară. Că se uită politicienii și pe votul politic, da, la nivelul întregii țări, și pe votul de la alegerile europarlamentare, și pe votul de la București separat. Să nu uităm că Bucureștiul dă într-o anumită măsură direcția și către alegerile prezidențiale și către alegerile parlamentare. Acum, sigur, Sabin s-ar putea să nu fie de acord cu asta dacă se uită la noi de la Cluj, dar asta fac politicienii aici în sediile partidelor de la București. Deocamdată n-aș paria nici pe o variantă, nici pe cealaltă. E foarte probabil să meargă separat, dar e foarte probabil să meargă împreună. Cred că totul depinde de rezultatul competitorilor politici. Cât de aproape sunt partidele urmăritoare ale coaliției de primul loc. În funcție de acest criteriu, cred că se va lua decizia. Mă uitam și pe niște cifre pe care nu putem să le dăm până după 22, dar au tot venit astăzi, parcursul zilei. Da, sunt niște estimări parțiale. Estimări parțiale, da, făcute de case de sondare. Cumva, față de ceea ce am tot discutat în ultima săptămână, sau chiar în ultimele două săptămâni, nu văd niște schimbări majore. Însă asta nu înseamnă că rezultatele finale vor rămâne acestea. Spuneai și tu puțin mai devreme că va fi important ce vine din diaspora, cum a votat diaspora. Și cum se votează în ultimele două ore, dacă mai este mobilizare, pentru că cifrele din exit poll se rezumă la ora 20, da, cred eu, sau la 21, cam așa era da, o distanță. Era o distanță, da, acum de două ore. Secțiile de vot se deschide până la 22, până la 22, deci înseamnă că 20 sau 21, da, deci maxim. Mai sunt câteva, nu știu, mii, zeci de mii de voturi acolo care apar pe ultima sută de metri, dar care nu influențează decisiv. De asta au și o marjă de eroare, da? Da, de 2-3%, exact, ca să mai lase loc și ultimelor voturi apărute în urnă. Sigur, se mai pot produce anumite schimbări, dar doar dacă vedem partide umăr la umăr. Sigur, în cazul coaliției de guvernare, aici vedem două partide lipite care au mers pe o listă comună. E clar că nu se pot schimba foarte multe. Mai e un lucru aici de spus, ce partide sau ce candidați nu vor reuși să treacă pragul electoral. Da. Pentru că toate acele voturi se vor redistribui în funcție de ierarhia finală. Deci, transacționarea. Partidul de pe primul loc va obține cele mai multe voturi la redistribuire. Așadar, poate veți
fi surprinși când veți afla că un candidat de pe locul 15, 16, 17 de la coaliție va prinde un mandat în Parlamentul European. Va prinde tocmai în prima fază nu era pe locurile eligibile. Va prinde tocmai pe acest criteriu a redistribuire și apoi se duce către al doilea partid, către al treilea partid și așa mai departe. Sigur, e puțin ciudat acest sistem pentru că tu votezi, să spunem, cu un partid de dreapta sau un candidat independent, da, ca să nu dăm niciun nume, și te trezești că votul tău ajunge în partea cealaltă la coaliția de guvernare. Dar astea sunt regulile democrației, astea sunt regulile jocului, le cunoști dinainte și trebuie să le asumi. Ionuț Cristache, realizator la final aici, la Prima News, este alături de noi. Bună seara, Ionuț! Salut! Bună seara, Larisa! Bună seara, Sebi și celor care privesc. Și ca celor care au votat sau celor care n-au votat și urmează să se ducă. Și celor care nu se duc, nu? Nu. Nu, că după aia fi... După aia ei oricum se vor manifesta pe Facebook, vor avea păreri, ne vor spune cum ar trebui făcute lucrurile, cum ar fi trebuit să votăm noi ăștia care am votat. Hai să votăm și după aia să ne exprimăm opiniile. Ionuț, surpriză, da. Seara asta la 22 vei fi în direct aici la Prima News, vom avea declarații, voi, primele, da, rezultate. Ne așteptăm la surpriză la 22? Bine... Hai să păstrăm ritmul ăsta de televiziune, de ușoară isterie justificată într-o zi ca asta. Surpriză pentru cei care credeau că lucrurile pot să stea și altfel, pentru cei care au înțeles de fapt care e trendul și cum arată tabloul ăsta preelectoral, arăta tabloul preelectoral, nu prea sunt mari surprize. La scorul politic, într-adevăr, pe București, vor fi niște imagini mai spectaculoase. Da. Sunt că capitala își păstrează o particularitate, dacă vrei, în ritm și cu alte capitale, fie europene, fie nu. Tipicul votantului bucureștean diferă față de tipicul votantului național, dar despre asta o să vorbim mai pe delete zilele următoare. Deci, la mari surprize, nu știu dacă ne puteam aștepta. Unele schimbări sunt previzibile care se vor întâmpla pe argumente absolut obiective, iar altele... Eu am și o întoarcere ciudată în cască și mie, dacă o pot regla colegii din regie ca să nu mă aud în timp ce vorbesc... Ai întoarcerea. Că... Da. Da. O să încerce colegii să rezolve imediat. Până atunci aș vrea să îmi spui câteva cuvinte despre, nu prea multe, că nici nu ai ce să zici prea multe, despre minunata declarație făcută de președintele Klaus Iohannis astăzi, spre care record de cea mai scurtă declarație. Da, bun. Klaus Iohannis ne-a obișnuit cu economia de cuvinte, cu economia de prezență, cu economia de implicare. Ar fi fost în total dezacord cu felul lui de a fi, dacă astăzi ar fi fost altfel decât a fost. N-are cum să fie altfel, Klaus Iohannis, după ce 10 ani a fost așa. N-are cum să ne mai surprindă. Crezi că a reușit să mobilizeze măcar vreo 2-3 români să meargă la vot? Nu, e Iohannis provoacă reacții în sens invers. Cred că de asta a și ieșit puțin. L-or fi rugat liberalii să stea mai titit, mai să iasă pe o pauză de publicitate, dacă e posibil. Pentru că la cea aderență electorală mai are Klaus Iohannis în momentul de față, nu face altceva decât să-l faulteze pe cel cu care ar defila într-o situație electorală sau ar îndemna pe cineva în favoarea cuiva. Klaus Iohannis e departe de Klaus Iohannis de acum 2-3 ani de zile, când ieșea încărcat câștigând acel al doilea mandat cu un scor absolut uriașesc. S-a devalorizat complet politic și declarația lui de astăzi a fost, dar la fel de bine putea să nu fie. N-a făcut absolut nicio diferență. Nici bine, nici rău. Așa e cel mai bine. Să nu faci nici bine, da, nici rău. Da, vezi tu, asta e, dacă vrei, o să vorbim altă dată pe larg. El avea toate datele să facă ceva dacă ar fi vrut. Avea toate pârghiile și constituționale și instituționale. A preferat să nu facă. Și 10 ani de zile România nu a făcut sub pulpana domniei sale. Dar nu e despre Klaus Iohannis acest moment, nu despre el aceste alegeri. Deși despre viitorul. Partidul domniei sale și preferatul domniei sale
își joacă totuși destinele în aceste zile. Și cred că voi doi înțelegeți la ce mă refer și cred că și publicul nostru că e inteligent. Nu e despre Klaus Iohannis, dar din această noapte sau de mâine, dar cred că din această noapte vom discuta deja despre prezidențiabilii din partea partidelor. Cât de mult crezi că va influența scorul de astăzi pentru decizia de a merge sau nu împreună sau separat, de a pune un anumit candidat sau nu pentru alegerile prezidențiale? După votul de astăzi, cred că vor fi și argumente pro și argumente contra și fiecare va încerca să își maximizeze șansa de desemnare în baza votului de astăzi. Cert este că, având această prezență electorală mare la vot, vor avea argumentul votului popular. La votul direct pentru europarlamentare, unii vor putea să spună, să clameze o victorie populară, adică nu va fi doar o victorie a activului de partid. Și în baza acestui argument se poate face un construct comun, foarte ușor de vândut electoratului, repet, pe un val de extaz popular după aceste alegeri. Dar asta înseamnă ca orgoliile să părăsească scena, ceea ce eu cred că nu se va întâmpla. Din potrivă, votul de astăzi va gonfla și mai mult orgoliile politice și vor face cel mai probabil imposibilă desemnarea unei singure candidaturi. Deci vom avea cel mai probabil două, mai multe. Un joc în cel puțin în doi. Da, Ionuț Cristache, îți mulțumim tare mult pentru intervenția ta la România Politică. Te mulțumesc așteptăm la ora 20. Începe emisiunea în care urmărim sau urmărești și tu ceea ce se întâmplă în direct pe scena politică. Și între timp, doamnelor și domnilor, avem primul județ care a trecut de o prezență de 50%. Este vorba de Oltsebi. Avem 163.000 de români care au votat la Olt. Ești obișnuit de pe vremea lui Ceaușescu acolo, la Olt. A rămas mobilizarea făcută ca la carte. De asta, altfel, de sigur, asta le vorbea și domnul Bargu de Ceaușescu. Cred că de acolo a rămas. Da, păi a rămas mentalul colectiv. Dar altfel eu îi apreciez pe oamenii care ies la vot. Pe mine nu mă interesează că sunt cu studii superioare, că sunt sau cu fără 8 clase. Nu, dreptul la vot este universal. E foarte bine că se duc acolo, că ascultă de primar, că ascultă de soție, că ascultă de copii. Mă interesează mai puțin, important este să meargă la vot. Între un cetățean cu 8 clase care se duce la fiecare rundă de alegeri și pune ștampila acolo, indiferent pe ce partid, și unul care preferă să stea pe canapea acasă spunând că n-are nicio opțiune electorală, că el e hamite de politică, că nu mai vine niciodată schimbarea, că toți sunt o apă și un pământ, îl aleg pe ăla care se duce la vot. Care se duce la vot. Uite, avem un top 3 cu cea mai mare prezență, avem Olt, Sălaj, puțin surprinzător, Giurgiu, Vâlcea și Gorj. Toate sunt la 48, 49, 50%. Într-adevăr, nu sunt județe foarte mari, cu o populație foarte mare, însă, cu toate astea, iată că oamenii de acolo merg la vot și cea mai mică prezență la vot la această oră, și vorbim de alegerile locale, este Sebi în București, 31,60%. Da, asta e chiar rușinos, știi, pentru București. Și urmat imediat de Vaslui. Tot spuneam eu mai devreme că Bucureștiul dă direcția și că aici se întâmplă lucrurile și așa. Păi când ai cea mai mică prezență la vot, ți-e și rușine să mai ieși pe stradă. Bine, ca procent, pentru că... Ca procent, sigur, ca număr de votanți este mult mai mare. Avem 560.000 de bucureșteni care au ieșit la vot. E cât trei județe, cât toate cele trei județe fruntașe în acest moment. Da, ideea e asta de procent, da? De a te mobiliza la urne. Când dintr-o populație totală, fie ea mare sau mică, mare în cazul Bucureștiului, nu vedem acest instinct civic, e o problemă. Și nu-mi spune aici că vor să dea un vot de blam pentru cineva sau pentru toate partidele. Nu, pur și simplu nu le pasă de alegeri în general sau poate doar de alegerile prezidențiale urmează în toamnă, dar și acolo vor fi tot felul de scuze, că e vară, că e concediu, că sunt în Tasos românii, că nu mai știu pe unde pleacă, sunt la mare sau sunt la munte și nu se duc la vot. Nu, poți să-ți rup 5 minute durează să votezi, cel mult. Da. Adică sigur, și chiar sunt secții de vot foarte aproape de casă, exact. Sunt foarte multe și foarte aproape. Poate stai puțin la coadă, nu știu, dacă stai 5-10 minute la coadă. Nu mai avem timp. Sebi s-a dus prima oră de emisie. Revenim. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim aici la România Politică. Vedem ultimele cifre imediat la fix. Rămâneți cu Ultima News.
Da, doamnelor și domnilor, ne-am întors la România Politică. Sebi Zacman este în continuare alături de mine și ne uitam și în pauza de publicitate pe cifre, cum arată prezența, pentru că avem vreo 2% diferență între europarlamentare și alegerile locale. Surprinzător, Sebi, dar o prezență mai mare la europarlamentare decât la locale, deși toată campania asta am vorbit de europarlamentarele pe locul 2. Uite, așa ca să glumesc puțin, poate s-au mobilizat primarii mai mult pentru partid decât pentru ei înșiși. Știi că asta era teoria asta politicienilor până acum. Că, domnule, se mobilizează primarul pentru locale să-și scoată al doilea mandat, da? Dar apoi unii care vor vota pentru primar nu vor mai pune ștampila și pentru europarlamentare. Între timp avem cifrele afișate. Nu, când văd Bucureștiul ăsta, pur și simplu îmi vine să plec acum din emisiune. Da. Hai, să te duci să mai votezi odată? Sau ce, să București, nu, să mă mut din București. Să mutăm capitala. Nu la Vaslui. Lui că e același lucru. Nici la Olt sau tu care fi primul, la Teleorman. Nici asta nu e o soluție. Oltul a trecut de 50%. 50%. Ce frumos. Oameni de încredere. Cu spirit civic. Da, foarte mult. Spune. Uite că avem și votul pe diaspora. Uite, 154.000. Eu cred că se ajunge la... Nu cred că atinge 200.000. S-ar putea, pentru că mai votează și la noapte și mai votează mâine, până mâine dimineață, e o perioadă da. Mai lungă pentru vot. Dar oricum foarte puțin. Vot. Însă vreau să ne uităm un pic la diferența dintre rural și urban. Pentru alegerile locale avem o diferență de vreo 400-500 de mii de voturi, Sebi, în timp ce pentru pe europarlamentare la fel, e o diferență. Diferența este de doar 100 de mii. De voturi. Avem vreo 4.050.000 pe rural și 3.900.000 și ceva de mii pe urban. Bun, aici mai trebuie spus un lucru, că dacă nu ești în localitatea în care ai domiciliu, nu poți să votezi la alegerile locale, dar la alegerile europarlamentare poți. Bine, au fost multe scandaluri astăzi în multe secții, m-au sunat mulți oameni să-mi spună că șeful secției, sau cum se numește, președintele, locțiitorul și așa mai departe, s-au opus că nu știau și nu citiseră acest paragraf, că poți să votezi oriunde la europarlamentare, nu contează unde ai buletinul. Și au fost niște târguieli în multe secții de vot, dar până la urmă oamenii au putut să voteze. Am văzut liderul unui partid politic care a votat de dimineață la europarlamentare în București, iar mai apoi, spre după amiază, s-a dus acasă. La Vâlcea, unde are domiciliu, să voteze și pentru alegerile locale. E normal, nu poți să votezi la alegerile locale, tu fiind din București, să votezi la Craiova. Trebuie să fii acolo în localitatea de domiciliu. Iar la alegerile europarlamentare, la fel, e normal să poți vota oriunde. Poți să votezi și oriunde în Europa. Dacă te prinde chiar și în altă țară, poți să te duci să votezi la ambasada acolo. Dar asta mă surprinde, faptul că la alegerile europarlamentare au fost mai multe voturi decât la alegerile locale. Locale. Dar toată lumea se aștepta la inversul situației. Să fie o diferență, dar să fie pe... pentru alegerile locale o prezență. Da, deci e clar că odată au contat primarii, da, care au mobilizat lumea la vot, sau hai să spunem că a contat această comasare a alegerilor, da? Avem alegeri locale și alegeri europarlamentare și prin mobilizarea pentru votul primarilor am văzut și această mobilizare automată și pentru europarlamentare, dar e clar că sunt și foarte mulți oameni care s-au dus la urne cu scopul de a pune ștampila acolo pentru Bruxelles, cu gândul la politicile europene și la afacerile europene. Vor fi și mulți tineri care au votat. Sigur, am tot văzut că 1 milion de tineri au avut pentru prima dată drept la vot. Nu foarte mulți din aceștia au ieșit la urne, însă e o categorie acolo între 18 și 25 de ani care chiar s-au mobilizat. Pentru ei a însemnat ceva acest prim vot sau al doilea vot în cazul unora. Crezi că pentru cei care s-au dus pentru prima dată la vot, mă rog, s-a dus ca o experiență, așa. Da, chiar a fost o experiență. Da. Da, crezi că a contat mult ceea ce văd pe TikTok, pe Instagram? Sunt convins, pentru că educație politică, dar putem să-i spunem și educație civică în școală, nu prea se face. La 18 ani cei mai mulți ies și nu știu care e diferența între stânga și dreapta, între liberalism și socialdemocrație. Deci cei mai mulți se informează de pe TikTok, de pe rețelele sociale și absorb și ei frustrările părinților care se plâng acasă de întreaga clasă politică și așa mai departe. M-aș duce puțin și aș discuta de ceea ce se întâmplă, ce urmează să se întâmple. Am vorbit ora trecută ce se întâmplă la partide după această noapte. Însă negocieri importante vor avea loc și la Bruxelles, pentru că urmează noua Comisie Europeană.
noua componență, noul șef al Comisiei Europene, toate funcțiile la nivel european. Și știu că urmează din această seară să vedem și rezultatele la alegerile europarlamentare la nivelul Uniunii Europene. Da, și vedem aici o mobilizare foarte mare la urne și în Ungaria, și în Italia, și în Germania. Sigur, trebuie să vedem rezultatele finale, că e foarte posibil ca, la fel ca în România și în aceste țări, să vedem o dreaptă, extremă dreaptă mai degrabă, care capătă tot mai mult contur în aceste țări. Dar, sigur, după rezultatul acestor voturi, vom vedea cu ce zestre politică se va duce România în Parlamentul European. E important să vedem cu câte mandate mergem în Parlamentul European, și noi, dacă, România. Mai e important să vedem, Sebi, și dacă cele trei grupuri parlamentare mari din acest moment își păstrează majoritatea și cât de stabilă va fi acea majoritate, pentru că toată lumea a vorbit de un grup al extremiștilor care urmează să crească în următorul mandat și asta răsuna o putere mai mică pentru actuala coaliție de guvernare, dacă vrei, de la nivelul Uniunii Europene. Da, mai întâi să vedem dacă actualele grupuri politice sau cele mai mari grupuri politice, PPE-ul pe de o parte, de dreapta, Social-Democrații, stânga, Verzii și grupul Renew, mai reușesc să adune o majoritate parlamentară. Sunt mai multe semnale că doamna von der Leyen tatonează terenul și înspre conservatori. Nu extremiști, sunt conservatorii moderați, da. Să-i spunem. Mai există și conservatorii aflați mai la extremă dreaptă, cum sunt și cei de la extremă stângă, care spun socialiști, dar ei sunt, de fapt, comuniști, în adevăratul sens al cuvântului. Deci vom avea două planuri suprapuse. Unul național, cu partidele noastre care își proiectează rezultatele spre toamna politică acestui an, fie că vorbim de prezidențiale sau parlamentare, și un plan european unde la fel contează fiecare vot pentru o majoritate. Pentru asta, ca să discutăm, să dezbatem și să înțelegem mai bine ce semnă la nivelul Uniunii Europene, l-avem alături de noi pe Ovidiu Nahoi. Bună seara, bună seara. Bine la România Politică. Bun venit. Am început așa noi o analiză scurtă cu la ce să ne așteptăm după această seară. Crezi că vor reuși cei care fac acum actuala majoritate, PPE, socialiștii și Renew, să-și păstreze această majoritate cât de cât stabilă? Probabil că da. Acum o să vedem dacă o să avem o majoritate mai la stânga, dacă verzii vor fi cooptați, sau mai la dreapta, dacă vor fi cooptați conservatorii sau părți. E clar că Giorgia Meloni, ea e în acest moment practic pivotul conservatorilor. Ea e cea care face jocurile și cu ea încearcă Ursula von der Leyen să facă niște jocuri. Însă, au încercat și PP și socialiștii să o atragă de partea lor în ultimul an, Unii au fost supărați. Sau au fost prazi, au existat acolo toți niște discuții. Da, nu e așa simplu. Meloni încearcă să o aducă de partea lor, deci cumva ne-am duce către dreapta. Nu e sigur că Ursula von der Leyen, ea va mai putea să păstreze președinția Comisiei, dar majoritatea va fi undeva acolo, mai către verzi sau mai către conservatori. Verzi cu conservatori în aceeași oală? Sigur nu. Sigur nu. Deci pe unii cu Green Deal, ceilalți sunt anti-Green Deal. Mai așa sau mai așa. Acum, sigur, vom avea acest grup Identitate și Democrație cu extrema dreaptă, care va mai crește. Nu știm până unde, undeva până pe la 80 de locuri din cele 730 care peste 10%. Peste 20, peste 10%. Dar ei vor poate mai mult chiar de 10, 12, 15%. Dar există acest cordon sanitar, cum mi se spune, în sensul că atunci când se împart responsabilitățile, sunt cam 100 de locuri în Parlamentul European care contează, da? De la președinte până la vicepreședinți, apoi șef de comisii, sunt șefii de grupuri, deci sunt cam 100 de posturi care contează. Care la fel se distribuie cum se distribuie și în Parlamentul României în funcție de scorul pe care îl are. Da și nu. De ce? Pentru că poți să excluzi pe unii. Deci o majoritate decide. Și atunci, întotdeauna, grupul extremist a fost exclus. Deci ei nu au putut să influențeze cu nimic mersul Parlamentului European. Probabil, deci nu ai văzut să aibă rapoarte, nu ai văzut să conducă comisii. Lucrurile astea nu se întâmplă. Deci decide o majoritate. Astfel încât influența lor, chiar dacă ei sunt foarte gălăgioși și uneori spectaculoși, influența lor este zero.
ca să rezumăm. Se va întâmpla așa, va funcționa cordonul sanitar. De-aia se încearcă de la extrema dreaptă să fie cooptați conservatorii și a fost această propunere ca să mărească grupul astfel încât să nu mai poți să-l izolezi. Sigur, da. Numai că se pare că nu se va face. Nu am mai văzut nimic în acest sens. Deci undeva pe acolo ne vom învârti, dar postul Ursulei von der Leyen nu este asigurat. Așa este. Nu este asigurat. Pentru că avem precedent, da? Cu domnul Weber, care avem a fost precedent, la fel da. Propus de PPE și nu a mai ajuns, că a ajuns Ursula von der Leyen. Și acum avem precedent la precedent. Căriniu nu mai vrea pe Ursula von der Leyen. Corect, așa este. Deci Căriniu, care el a scos-o practic din pălărie pe Ursula von der Leyen data trecută. E cazul să plătească acum. Și de data aceasta lucrurile par să se schimbe. Dacă Renew va mai juca un asemenea rol. Da, că și aici e un dacă. Crezi că nu va mai juca atât timp cât Emmanuel Macron este președintele Franței și unul dintre cei mai importanți lideri europeni? Da, dar vine pe un fond de alegeri pe care nu le stăpânește deloc bine. El va pierde alegerile acasă, pierde în fața Reuniunii Franța. Naționale, deci cumva va veni un pic lovit din acest punct de vedere. Dar asta în Franța se mai întâmplă. Reuniunea Națională în Franța a mai fost pe primul loc, pe votul acesta proporțional. Reuniunea Națională mai ajunge pe primul loc. Dacă mergem în continuare pe votul majoritar, cum e la ei pentru alegerile parlamentare, acolo lucrurile se schimbă fundamental. Și cu aceste 30 ceva la sută din voturi, ei s-ar putea să ia 10% din locurile din Parlament. Reușesc după votul de astăzi, da? De mâine încep să se împartă și funcțiile de comisar de la nivel înalt. Pe funcția de comisar, pe noi, personal români, ar trebui să ne intereseze, în primul rând, pentru că ne dorim să ocupăm un portofoliu foarte puternic. O funcție avem, să vedem. O funcție care avem garantată, dar să vedem care e aia. S-a tot vorbit de, în această campanie electorală, de extindere europeană și ceva pe zona de buget, economie, sau mai sau este, apărare. Bineînțeles, a treia variantă, acea funcție de vicepreședinte al Comisiei și comisar pe apărare. Da, de mâine teoretic încep, dar va dura. Cam în primul rând, că vom pe avea... 13 va fi o reuniune G7, sigur că acolo nu va fi pe agenda subiectul ca atare, dar acolo începe va fi prima dată după alegeri când vor da ochii și Giorgia Meloni, și Olaf Scholz, și Emmanuel Macron, invitați și președintele Comisiei, deci acolo se va discuta. E înainte de Washington, e înainte, da. E o reuniune în Italia, la Apulia, într-un hotel, acolo în mod sigur se va discuta ceva. Va fi apoi, în săptămâna următoare, un consiliu informal, unde liderii, șefii de state și de guverne se vor întâlni, probabil acolo vor cădea de acord asupra unor lucruri. Dar abia în iulie va fi un consiliu formal și în care deci, să se pună... cu voturile din Parlament, Parlamentul se va întruni și el în iulie, prima dată în această formulă, va stabili un calendar pentru votul președintelui Comisiei. În orice caz, procedurile toate se vor încheia și vom avea toată plaja, plus reuniunea liderilor a Consiliului European, care își va alege președintele Consiliului European, unde Parlamentul nu are nimic de spus. Da. Deci toate astea se vor duce undeva până prin octombrie, noiembrie, chiar decembrie, că vom avea echipa completă. E important asta de... De ce te-am întrebat de un calendar? Pentru că SEBI încep negocierile și aici. Comisarul este numit din pixul premierului. Și aici va începe și aici o luptă. Abia aștept să văd cum domnul Ciolacu îl propune la Bruxelles pe președintele Klaus Iohannis. Dacă mai apucă să-l propun. De ce crezi că dacă e până în octombrie, dacă merge până la final de septembrie-octombrie, cine știe dacă o mai fi premier? Președintele este președinte până în sfârșit până de în decembrie. Decembrie. Nu, dar problema e cu premierul Marcel Ciolacu, din ce spune Larisa. Că în cazul în care se despart apele între PSD și PNL, atunci sigur interesul PSD nu va mai asta fi să... Asta vom discuta mai în clar diseară, când vom afla rezultatele. La cum arată lucrurile acum e foarte puțin probabil e să despart. Dacă scorul va fi bun, vor merge înainte. Dacă scorul va fi prost... Bine, mai sunt niște nuanțe. Discutăm. Dacă vor merge cu candidat unic la prezidențiale, dacă va fi un pachet de funcții, PSD să ia... Exact, PNL să ia candidatul, PSD să ia premierul și...
comisarul european sau comisarul european să revină la PNL și da. PSD să ia SRI-ul. Deci sunt mai multe variante. Ce e interesant că niciodată politica românească n-a fost atât de strâns legată de cea europeană. Da, precum da, se întâmplă de această dată. Calendarele sunt foarte importante. Calendarul e foarte important. Apoi, e clar că noi jucăm totuși. Bun, nu știm dacă președintele Iohannis va obține cine știe ce post, dar e pentru prima dată că în România își exprimă o poziție și joacă. Dar n-am apucat să te întreb de acest anunț făcut de Victor Orban, singurul lider european care a anunțat că îl susține pe Klaus Iohannis la șefia NATO. Da, eu cred că problema lui nu e că îl susține pe Klaus Iohannis, ci că mai reușește să mai pună puțin nisip în mecanisme acolo. Adică a fost cumva în avantajul dânsului decât în avantajul lui, da. României. Pentru că el vrea, se pare, două lucruri de la Rutte. Vrea odată Rutte să-și retragă criticile la adresa Ungariei. Cine știe? Va spune, poate va găsi o formulă care să-l mulțumească și pe Orban, dar mai vrea ceva, mai vrea niște garanții că Ungaria nu va face parte din anumite operațiuni aliate. Ori aici discuția e destul de complicată. Vrei avantajele, dar nu ți-asumi și răspunderile dintr-o organizație. Și aici lucrurile sunt complicate. Și de-aia a găsit această posibilitate ca să mai pună puțin frână și să spună sunt și eu aici și vreau să obțin niște lucruri. Stilul deja pe care îl cunoaștem din partea lui Victor Orban. Are până în ultimul moment, joacă la intimidare, joacă la blocaj, pentru a obține ceva, uneori obține, alteori nu. Da, până la urmă avem precedentul cu Victor Orban ieșind din sală la momentul votului. Da, uneori se întâmplă să iasă din sală la momentul votului. Se poate face asta la pentru șefia NATO? Adică se poate considera consens fără ca una dintre statele membre să spună... Cred că da, cred că e mult mai puțin formalizat acest vot decât la Consiliul European. O simplă discuție între membrii. Adică, mă rog, nu chiar simplă, dar știa rezultatul de simplă, dar e o discuție între lideri. Nu e un vot formalizat cum avem la Consiliul European. Deci, cumva ar fi mai simplu. Dar așa ceva nu s-a mai întâmplat. Adică ar fi un precedent care nu ar da bine. E o alianță militară. Aici discuți, chiar dacă acolo sunt politicienii care iau decizia, dar e o alianță militară. E destul de rău. De la Victor Orban te poți aștepta. Se poate întâmpla și asta. Vreau să mai discutăm puțin, Sebi, și despre prezența la vot, pentru că crește foarte, foarte repede. A ajuns la europarlamentare peste 45%, adică peste 8.600.000 de deci a venit acest val de seară, da? Vine valul de seară în orașe. În orașe, topul județelor unde a crescut prezența peste 50%, în afară de cele de care am spus mai devreme, a ajuns Bistrița Năsăud. Bun, iată. Și Ardealul e Fruncea, nu doar Teleormanul. Și vine tare din spate Bihorul, care are 49, ceva, adică e aproape la Bihor de fiecare dată au fost prezențe bune acolo și, mă rog, aici nu vreau să leg de un anumit lider politic sau de un partid, că nu putem să spunem nume, dar te-aș întreba dacă s-a ajuns la pragul de 8 milioane de votanți. Pentru europarlamentare, ba da, avem 8.166.000, iar la alegerile locale încă nu avem 8 milioane, suntem la 7 milioane. Deci s-ar putea ajunge la 9 milioane de votanți. Asta este ora 19. Da. E ora actuală. E 19 și 20. Dacă deci mai sunt încă 2 ore și jumătate. La ora 18, după cifrele date atunci, erau cu 124.000 mai mulți? Da. Decât dar acum 2019. Trendul s-ar putea să se accentueze puțin, pentru că în aceste ultime 2-3 ore se votează din intens. Orașele mari, a fost acea mai e o oră în plus, pauză de la amiază, între 3 și 6 de obicei, când oamenii... Da, și mai e o oră, a fost foarte cald și mai e o oră în plus, de la 9 la 10. În care se mai pot întâmpla, încă e ziua. Deci ar fi o bună asta foarte importantă să se depășească în sfârșit 50%, pentru că eu mi-amintesc că anul 2019, când la fel era acea tensiune socială foarte mare, Dragnea era între libertate și pușcărie, erau proteste de stradă, știm foarte bine cum era acum 5 ani, mă rog, alegerile au fost atunci pe 26 mai. Și referendumul exact declanșat de președintele Klaus Iohannis, ei bine, și nici atunci nu s-a atins această bornă de 50%, s-a oprit undeva la
49,2, dacă mi-amintesc eu bine. Ori e important să vedem acum că prin această comasare, sau mă rog, nu doar comasarea în sine a determinat această prezență mare, sigur că e un cumul de factori, dar măcar din punct de vedere democratic, participarea la vot înseamnă mai multă legitimitate și atunci când comasezi alegeri, sigur, e un deficit de democrație. Da, e clar că locale le-au atras. Da, dar pe de altă parte vedem prezență la vot, da, la urmă. E o diferență de vreo 2% între, deci, locale și... Deci își spală cumva păcatele coaliția prin această comasare, această comasare prin această mobilizare. Mă uit puțin și pe vârste, mai puțin, Vidu, că vreau să analizăm și asta, că toată lumea a vorbit, Cecea și Sebi, de cei 1 milion de tineri care pot vota pentru prima dată și mai departe. Tinerii sunt cei mai puțini la vot, între 18 și 24 de ani, aproape la egalitate cu plus 65. Cei mai mulți care au ieșit la vot sunt bărbații cu vârsta cuprinsă între 45 și 64 de ani, urmat de femei din aceeași categorie. Vedem o prezență destul de mică pe 35-44 sau pe 25-34. Cum interpretăm asta, Sebi? Interpretăm că există totuși o candoare așa în rândul tinerilor, deși e mult spus tineri, aceștia sunt mai degrabă maturi în toată firea, oameni care au familii probabil la vârsta aceasta și care fie sunt dezamăgiți de clasa politică, pe de o parte în general, cum sunt o mare parte din români, indiferent de vârstă. Pe de altă parte, sunt oameni care probabil au votat la ultimele alegeri, la fel pe un val foarte mare de entuziasm, dar care sunt decepționați astăzi din cauza parcursului ulterior pe care au luat-o fie partidele, fie liderii politici pe care i-au votat, ca să nu pronunțăm nume și lideri aici, dar cred că e străvezie explicația. Și trei la mână sunt unii care se vor duce acum pe final de zi. E aceasta o practică. Probabil dintre tineri. În general, asta tinerii votează. Tinerii votează exact înainte de închiderea urnelor. Oameni care fie în prima parte a zilei nu se mobilizează sau care pur și simplu așteaptă să vadă timpul votului și se ducă la final. Nu va schimba fundamental. Dar vor mai crește acolo în acea ierarhie. O chestie de curiozitate pe alegerile locale. Doamnele cu peste 65 de ani sunt mai multe la vot decât domnii care au vârsta peste 65 de ani. Cred că aici e vorba doamnele și sunt de... Mai active, doamnele sunt mai active. Și mai preocupate de viitorul acestei țări, chiar dacă nu le privește direct. Pe măsură ce oamenii se maturizează și pe măsură ce tinerii își clarifică proiectele de viață legate de România, pentru că la vârsta de 18-20 de ani încă te gândești. Încă mai rămân în România, mai plec din România, mă interesează. Și plus că ai acel elan al tinereții, al entuziasmului. Se pare chiar că poți să schimbi lucrurile cu votul tău. Se pare că libertatea e gata câștigată și nu poți să o pierzi niciodată. Nimic rău nu ți se poate întâmpla. Pe măsură ce te maturizezi, începi să devii mai responsabil. Planurile tale de viață se leagă de România. Cine pleacă, pleacă. Cine rămâne, unii rămân sau altul, să lupte în continuare, dar unii sunt dezamăgiți totuși, pentru că la 30 și ceva de ani apar dezamăgirile, și cu privire la politică și la societate în general. Trebuie să faci ceva, trebuie să exprimi ceva. Și atunci uite că prezența la vot, responsabilitatea socială crește. Cred că așa am putea să interpretăm. Mă uitam și pe București cu prezența, niște statistici pe care le oferă cei de la Autoritatea Electorală Permanentă. În București au ieșit mai multe doamne la vot. Crezi că faptul că există doamne printre candidat le-au făcut și pe doamne să iasă mai mult la vot? La toate categoriile de aici, doamnele sunt mai mult decât domnii la vot. Nu știu cum să interpretez asta. Chiar e surprinzător. Dacă nu e o chestie de aritmetică, pur și simplu să fie mai multe doamne în București decât domni. Poate sunt dar mai preocupate de cauzele europene. Dar dacă e vorba de cei care sunt înscriși europene. Pe liste, poate că sunt mai sensibile la ceea ce se întâmplă în societate. Sau poate că votează mai disciplinat, că există oameni care nu mai iau buletinul de vot de la europarlamentari. Și pe mine m-a întrebat astăzi dacă votez și la europarlamentari. Mi s-a părut stupid. Am mai auzit asta. Dând buletinele de vot. Da, așa m-a întrebat. Votați și la europarlamentari? Am mai auzit. Da. Nu, nici pe mine. Votați și la europarlamentari, sigur. Buletinele. Și poate că unii oameni ai avut coadă la secția de vot?
Ai stat la coadă? Destul de mult, vreo 6-7 persoane care așteptau la ușa clasei respective unde era organizată secția de vot. Am stat vreo 10 minute, 15 minute. Paradoxal, că nu se vede pe cifrele din București. Da. Pe cifrele la nivel național se vede, că o să fie o prezență mare. Da? Deocamdată... București egal Vaslui. Când vine vorba de prezență. Exact. Cei doi poli europeni, sociali, ai flancului estic. Să știi că București, o informație de ultimă oră, București a trecut peste Vaslui, nu mai este pe ultimul loc. Iată. Gata, da? Deci Bucureștiul a ajuns la 36,16%, în timp ce Vasluiul a rămas la 34%. Nu e diferență foarte mare nici între București și Galați. Știi că tot vorbeam, am avut tocmai dezbatere despre Galați. Sebi, nu m-aș sta la așa o prezență mică în județ. M-am uitat și eu pe anumite județe sau municipii, orașe mai mari din țară și am mai văzut un trend. Acolo unde primarul este foarte bine înșurubat, foarte bine instalat, are deja 2-3 mandate și nu are o poziție puternică, prezența este mai mică. Pentru că oamenii se întâmplă asta și oamenii într-un sector din București. Oamenii nu văd alternativa. Oamenii nu văd alternativa. Pur și simplu văd primarul în funcție, poate că l-ar contesta, poate că ar vota cu altcineva, dar când văd fie partide divizate pe partea cealaltă, fie pur și simplu o lipsă de alternativă, atunci spun mai bine stau acasă că chiar nu schimb nimic cu votul meu. Deși eu taxez acest tip de atitudine că întotdeauna schimb ceva cu votul tău. Dar la București, totuși, competiția a fost pasionantă. Da. Nu putem. S-a vorbit despre această competiție. Mereu vorbeam cu luni înainte. Da, chiar și la S-au sectoare. Schimbat candidații, au fost surprize. Adică a fost o competiție palpitantă și totuși nu a tras public, dacă... Se îndeplinește dorința, cred că se va ajunge totuși la... Da, mai sunt exact pentru că mai sunt, am două ore și jumătate de vot. Asta e lucru bun, dar parlamentar la 46. Dar pentru București totuși este o notă foarte proastă. Sigur, bucureștenii, dacă ne uităm după toate statisticile, o duc cel mai bine, nu, dintre toți românii. Se vede asta cele și la mai mari salarii, cele mai mari mari pe locuitor, etc. Să nu vii la vot. Să confirmăm teoria lui Sebi, sectorul 1 și 2, acolo unde se dau cele mai mari bătălii astăzi, când vorbim, acolo este și cea mai mare prezență. Adică, e clar că e o doză de atractivitate mai mare. Sunt sectoarele unde se duce mai mare bătălie. Dar altfel vedem delăsarea asta, așa cum spunea și Ovidiu. Oamenii câștigă bine aici, traiul e bun. De ce să ne mai ducem la vot? Exact ca discuția despre libertate. Am câștigat deja libertatea, trăim în democrație, n-avem acest spectru al războiului, al totalitarismelor, de orice fel. Suntem liniștiți. L-avem. E la granița noastră, dar dacă ne uităm pe sondaje, vedem că România, totuși fiind sub umbrela NATO, ni se pare o țară sigură. Da. Și atunci nu ne mai mobilizăm să mai mergem la vot, să ne mai decidem primarul, consiliul local sau alegerile europarlamentare, deși temele astea sunt legate, adică dincolo de banii București europeni. Și Vaslui. Deci la București o ducem prea bine ca să ne mai pese, acolo, iar la Vaslui o ducem prea rău ca speranța. Să mai exact, ceva. Exact. Sunt relevante cele două puncte. Cele două puncte de pe ultimul loc, pentru că pe primul loc e... Uite, doar spiritul ăsta civic. Puncte geografice mai degrabă. Olt, Giurgiu, Sălaj, Vâlcea, Gorj, Telorman, adică nu sunt cele mai bogate județe. Nu, acolo e vorba de disciplina muncii. Muncii electorale. Acolo primarii se organizațiile ocupă. Locale, din totdeauna a fost acolo. Așa, a fost și cele mai mari scandaluri. Da. A fost unul astăzi chiar la Slatina, unde unul dintre candidați a bătut un consilier de la celălalt partid, da. De la celălalt partid, dar a ajuns la spital cu mâna ruptă, n-am. Bun, dar dacă primarul țări și sângele mai fierbinte. Dar dacă primarul în ultimii 10 ani foarte probabil același primar în funcție te-a mobilizat la urne, devine și un soi de inerție. Știi că sunt alegeri, mă să-l votez pe primar și votez și pe celelalte buletine. Poate cu același partid sau oricine altcineva, în funcție de la om la om. Uite că am tot criticat pe mai mari țări atunci când au decis comasarea alegerilor că nu va fi prezență la vot. Iată că până la urmă, surprinzător. Cu mișcarea asta, coaliția de guvernare va reuși să închidă și gura opozanților, nu doar opoziției, și oamenilor din societatea civilă, care spuneau că nu e democratic să avem alegeri comasate, alegeri suprafețe. Festivalul democrației. Nu, cu aceste cifre istorice, cu 50% sau peste 50% prezența la alegerile europarlamentare, acest argument al lipsei de democrație moare. Și dacă ai prezență mai mare la europarlamentare, decât la locale. Asta înseamnă că ți-a tras alegerile locale pentru o mai mare prezență, adică
Cel puțin asta ar trebui să fie interpretarea, că mă îndoiesc că localele aduc mai mulți oameni la vot cu prezența mai mare la europarlamentare. Exact. Viceversa nu funcționa în acest caz. Da. Interesantă prezență. E, Ovidiu, ai niște cifre pe prezența pe Uniunea Europeană în alte state? Nu sunt cifre, n-am văzut cifre all. Nu, Franța e pe cale să depășească un, dacă nu cumva o fi depășit la ora asta, un record vechi de 40 de ani de participare, record de participare, avea acum vreo 2 ore 45,6%, și acolo sunt doar alegeri europene. Acolo nu i-au adus cu alegeri locale. Și noi în 2019, da, acolo sunt doar alegeri europene, deci contează implicarea mare și tensiunea politică mare în Franța. Deci Franța. În rest, participări în nota alegerilor europene, care se duc undeva la 5%, suntem cam în media europeană, undeva. Cam acolo cam 50%. E. Da, cam acolo e participarea. La alegerile interne întotdeauna la ei e mult mai mult. Sunt nivelul de participare mai mare. Interesant în Austria, că ne interesează Austria. Eu o să mai aibă și alegeri generale în toamnă. Sunt pe primul loc. Sunt pe primul loc, dar cu 27%, urmând cam cu 23% despărțiți la mai puțin de 1% conservatorii și socialiștii. Ceea ce lasă loc la orice fel de combinație. Văd o știre cu partidul Olaf Scholz, Socialdemocrații din Germania, care sunt pe locul 3 acum. După AfD. Da. Ce înseamnă asta? Faptul, extremiștii sunt aceștia, nu? Cei care au urcat pe locul 2 și cu CDU, la distanță mare. Distanță mare de CDU-CSU. CDU este câștigătorul în mod clar, dar pentru socialdemocrați care au fost câștigători, este o lovitură și nu știu cum Olaf Scholz mai poate rămâne în funcție. S-a cam terminat și cu viitorul său politic. Au așteptat 20 de ani să revină la putere și după 4 ani sau 3 ani și jumătate, cred că nici n-au trecut 4 ani și sunt în genunchi. Da. Este o lovitură cumplită care va avea consecințe politice și asupra coaliției. Nu poți să mergi cu o coaliție în felul acesta. Să vedem rezultatele definitive, dar asta va fi o lovitură. Însă vestea bună este că CDU vine puternic și redevine un partid. CDU fiind partidul care a susținut Merkel, da? Da, da. Partidul creștin-democrat care a condus Germania multă vreme. Extrema dreaptă în frunte în Austria. Da, a spus 27%. Ar trebui să ne îngrijoreze asta. Așa și așa. Având în vedere situația cu Schengen și ce ne doare pe noi, practic. Nu da, ce dar dacă ne uităm, ei vor avea alegeri în toamnă. Deci aceste rezultate sunt importante sunt în perspectiva toamnei. Da. La aia și ne uităm. 27% conservatorii și socialiștii sunt la vreo 23, despărțiți de jumătate de procent. Deci cumva acolo orice combinație e posibilă. Inclusiv conservatorii și socialiștii să rămână și să guverneze în continuare. Prezență record și în Ungaria. La ora 17 aveau peste 50% prezență. Fenomenul maghiar. Dar cum se ajunge aici? E o poveste acolo. Anti-UE, totuși au o prezență mare. Ea galvanizat acest maghiar, care e noua stea în ascensiune a politicii ungare. Care a fost în partidul domnului Victor Orban, dar la Fidesz, cu un super scandal. Fosta lui soție ministră de justiție, a fost acel mare scandal de pedofilie, care a cuprins și o parte a bisericii. Și care l-a cuprins și pe el, și a înregistrat propria soție. Și a scurs niște informații în presă. E o poveste fascinantă acolo. Pentru că totul fusese aruncat în spatele fostei soții, dar de fapt știau toți. Încrengătura era mult mai mare. Și atunci el a ieșit. S-a ajuns până la demisia președintei Catalin Novak. Mă rog, președinta Ungariei nu are aceleași puteri ca cea din, ca președintele. E numită de parlament, numit de parlament președintele, e cu totul altceva, dar acolo premierul are. Este pentru prima dată când Orban are parte de o contestare adevărată și de la cineva din interior, care ce a făcut în ultimele luni a scos la iveală toate scandalurile, aspectele de corupție ale guvernării Orban. El pentru că acolo el era din interior. Da, da? Și a scos afară toate aceste lucruri și este din ce în ce mai susținut.
reușind, doar că acolo el nu are nimic în comun cu opoziția tradițională, da? Unde erau socialiști, liberali. Toate partidele, de fapt, s-au aliat împotriva lui Victor Orban și acum Victor Orban se vede confruntat de un fost aliat al său, care dintr-o dată a devenit rising starul Ungariei, iar partidele de opoziție se văd umbrite, ca să nu spun anihilate, de același personaj. Asta mi se pare fabulos. Da, e și mult spectacol acolo, dar e clar că există în societatea ungară o dorință de a schimba ceva, însă nu vedeau varianta. Liderul. Pentru că mulți dintre cei de la stânga, liberali, erau într-o anumită măsură compromis și mai era ceva. A fost și propaganda formidabilă din acești ultimi 10-12 ani, care i-a tocat mărunt pe liberali și pe socialiști. Dar uite că surpriza vine de unde nu te aștepți, vine de la ei tăi. Da, interesant și ce se va întâmpla după aceste alegeri și în alte state, pentru că s-ar putea să avem mișcări de, și schimbări pe zona politică și după aceste alegeri. Da, și sunt foarte curioși și independenții de la noi, cum... Da, uite, un test extrem performa. De important. Foarte important pentru... acest test. Da, dacă e prezență mare, Sebi, nu scad șansele independenților de a reuși să câștige? Depinde, teoretic, da, scad șansele independenților, dar cu condiția ca oamenii care vin la vot să voteze partidele tradiționale. Însă noi vedem totuși o mobilizare și a altui tip de electorat care poate se va duce exact către acești independenți. Poate că asta i-a făcut să meargă la vot. Altfel ar fi stat acasă și atunci șansele lor rămân aceleași, practic. Cât ar trebui să ia? Ar trebui să ia cam, la prezența asta ar trebui să ia cam 250.000 de voturi. Deci 3% din numărul total de voturi. Da? Cam, spre deosebire de partide care trebuie să facă pragul de 5%, ei au nevoie doar de 3%. Deci în termen real, pe aritmetică, 250.000, nu știu, dacă sare de 50% prezența, poate 260.000, dar cam pe acolo. Am trecut 250.000. Și la locale de Borna de 8 milioane de votanți, 8 milioane de români care și-au exprimat votul, că întrebam, discutam puțin mai devreme, Sebi, de câți oameni au ieșit la vot, în timp ce la europarlamentare avem 8,3 milioane, adică avem vreo 3-400 de mii de voturi diferență între europarlamentare și... Da, cu cât e mai mare prezența și la alegerile locale, cu atât legitimitatea aleșilor locali crește. Deci suntem în cel mai bun scenariu, indiferent de tipul de scrutin, fie că vorbim de locale sau de europarlamentare, atunci când prezența e foarte mare. Știi ce mi-amintesc? Că în alți ani erau foarte mulți care votau cu urna mobilă. Și mă uit acum, la nivel național, avem doar 63.000 de oameni care au votat cu urna mobilă. Cred că dacă adun toate spitalele din țară... Cam asta, cred că bine, mai sunt și oameni acasă care nu pot să meargă, nu văd. Ion Iliescu de obicei chema urna în mobilă. În ultima vreme. Da, anul acesta nici nu am văzut. Adică da, n-am văzut știrea asta. Dacă a chemat sau nu... E, mai are timp, 2 ore jumate să voteze. Da. Dar cred că s-au mai înăsprit și condițiile, Larisa, că înainte urna mobilă era parte din mecanismul de fraudare. De fraudare. Chemai așa. La sate urna mobilă, nu știa exact la cine ajunge acel buletin de vot, cine pune ștampila și până la urmă dacă e corect votul sau nu. Acum trebuie să te duci cu jandarmul, cu un reprezentant din secția de vot, deci sunt mai mulți ochi acolo pe urna mobilă sau pe procesul electoral care implică urna mobilă. Pe de altă parte, uite, mă gândeam acum dacă nu cumva faptul că au interzis sau au reglementat cumva acele vize de flotant cu 6 luni înainte de vot și că au făcut alegerile locale mai repede, nu cumva i-a supărat pe unii oameni și s-au dus la vot la europarlamentare, tocmai pentru că n-ar putea să voteze la local. Da, există adică, și această explicație. Mă gândesc că răbufnește atunci când vezi coerciția statului. Studenți, oameni care... În orașele mari, în orașele universitare, mai ales pentru un student care nu are viză de, care are viză de flotant sau care nu avea rezidență, dar în ultimii 6 luni, nu mai e cu nimic legat de orașul din care a plecat și foarte probabil și a dorit să plece cât mai repede de acolo, vezi cazul meu, și când a ajuns la București, sigur, primul vot, s-a dus și s-a răzbunat adică pe întreaga clasă politică. Explicații pentru această prezență mai mare, cu câteva sute de mii de oameni mai mari la europarlamentare. Cred că față aici de... este. Sunt multe persoane, tineri mai ales, în orașele mari,
care nu au rezidență acolo, nu pot vota la locale acolo, în schimb la europarlamentare pot să voteze. Și mai ales poate pentru unii chiar e vorba de primul vot. Poate pentru unii da. Sunt în anul întâi de facultate tineri. Și da. Perioada asta examenul nu s-a terminat încă anul universitar. Au mai rămas în marile centre universitare, București, Cluj, Iași, Timișoara și așa mai departe și iată o explicație, că sunt foarte mulți studenți. Uite, aș vrea să ne uităm puțin și la Cluj, apropo de asta, că urmărim cu atenție și îngrijorare ce se întâmplă și la Cluj, pentru că, în primul rând, pentru că sunt colegii noștri acolo, au o prezență de, nu văd procentele din păcate, mă uit, revin imediat. E important să te uiți pe prezență și dacă e un vot al tinerilor, mai ales în orașele unde cu siguranță te duci și primarul în funcție sau președintele Consiliului Județean în funcție n-a avut cel puțin în ultimii 20 de ani niciodată un contracandidat clar. Acum s-a schimbat puțin situația și la Cluj, Ovidiu. Crezi că asta poate să mobilizeze oamenii? Asta ar putea să mobilizeze, dar să vedem cât de importantă va fi opoziția, dar într-adevăr, pentru prima dată acolo pare să existe pentru prima dată după mulți ani, după vreo 20 de ani. După 20 de ani pare să existe o competiție reală, ceea ce este bine pentru democrație. Și da, centru universitar, această situație în care mulți votează la europarlamentare, nu pot vota la locale. Multe dezbateri probabil în Cluj pe tema marilor proiecte. 40% la Cluj? Este prezența în municipiul Cluj-Napoca, nu pe județ. Un pic mai mare ca în București, dar cred că se putea mai bine. Se putea mai bine, dar au avut prezență mică de fiecare dată. Da. Adică la ei era, am impresia că 30 și ceva la sută, nu cred că au trecut de 40% prezență la vot. Acum pare puțin, că au trecut de 40%. Asta înseamnă probabil o mobilizare a votanților. Da, pentru că există, într-adevăr, de data asta există o concurență acolo și să vedem cum vor ieși. Nu mai avem mult, 2 ore și vreo 17-18 minute și vom afla. Sigur, nu avem exit poll-uri în marile orașe, cred, și va mai trebui să așteptăm niște ore până la primele numărători de voturi. Da, merge destul de repede. Și vom afla, ne mai trebuie o oră, două ca să aflăm. Da. Oricum, până dimineață vom ști. Dimineață mi se pare, uite, interesant, uitându-mă la Cluj, faptul că localitățile din jurul municipiului au o prezență mult mai mare la vot. Păi da, 63%, practic, 64%. Tot Cluj e și acolo. Sunt oameni 50%. Care locuiesc, da, în apropierea orașului, în acele comune, la case. Vedem acele cozi de mașini, da, dintre Cluj și cea mai mare Florești, comună a țării, da, da, este exact acolo. Cât un Florești. Oraș de dimensiuni medii. Da, mai avem fix un minut. Vreau să dăm ultimele cifre în acest minut. Avem la această oră prezență la urne la alegerile europarlamentare 46,8%, aproape 8,5 milioane de români care au votat la alegerile europarlamentare. Și la alegerile locale avem 44,89%, adică aproape 45%, 8,1 milioane de români care și-au exprimat dreptul la vot până la această oră. Locul, județele, dacă vreți, Codașe, Vaslui pe ultimul loc, urmat de București, bineînțeles, și Galația. Dar Bucureștiul vine tare din urmă, măcar vine, să ne vine tare din urmă. Amăgim Oltu, cu această Oltu statistică. A ajuns la aproape 55% din prezență la vot, urmat de Giurgiu și Sălaj. A crescut numărul județelor unde a trecut de 50% prezența la vot. Avem mai mult de 10 și vine și Călărașa, al 11-lea tare din urmă, este la 49,70%. Da, și cam asta a fost. Ovidiu, îți mulțumesc. Bine, Sebi, noi revenim mâine aici la România Politica să facem adevărat analiză, însă până atunci, la fix, vine colegul Ionuț Cristache, începe marea dezbatere la ora 22. Veți urmări aici la Prima News cele mai importante declarații făcute la momentul în care se închid urnele și secțiile de vot. Rămâneți pe Prima News, seară bună!